Bă, mărdăr, vine, vine, cu curaj, da, uite aici, curând sunt afară. Hai să vedem, vine cu curaj, haide, băi! Bă, dar e greu că e peticanii, bă, vere, foarte greu, wow, aleu. Vere, nici nu-l văd, bă, vere, nici nu-l văd, măcar, nici nu îl văd. I think, seriously, bro, I don't see it. What the fuck? Haide, curaj. Haide, bă, vere. Da, era chis, na. Ce să fac? Ia uite. Bă, tu nu vezi cum trebuie să eu, da. Hai, fugi. Hai, cu curaj. Haide, bă, Darius. Haide, Darius Roblox. Bă, ce faci, mă, acolo? What? I think person. Uite-l. Unde e? Uite-l. Fugi pe el. Fugi pe el. Orb, nu vezi pe unde să te duci. Nu te mai suport, frate. Bro, du-te și omoară. Good boy. You are good boy, good.